Putem să începem? Bună ziua, stimați concetățeni, stimați reprezentanți ai Mass Media. Noi vă mulțumim foarte mult pentru interesul dumneavoastră acordat briefingului nostru. Noi înțelegem că astăzi mai mulți din dumneavoastră și cetățeni și reprezentanții presii o să ne întrebați și o să fiți cointeresați în poziția noastră a fracțiunii Partidul Ușor în privința evenimentelor care s-au întâmplat recent sau zilele acestea și care sunt legate de Procuratura Generală și de domnul Stoianoglu. Noi de mai multe ori v-am comentat și am spus că, având în vedere conflictul de interese existent între membrii fracțiunii noastre și domnul Stoianoglu, foarte puțin comentăm și nu intrăm profund în această temă, ca să nu fie pe urmă careva speculații. Cu toate acestea, noi, ca de obicei, în mod tradițional, venim anume cu soluții, nu doar cu comentarii. Și astăzi, din numele fracțiunii Partidului Șor și din numele liderului nostru, domnului Ilan Șor, am onoare, încă o dată, să mă adresez la societate și la toți deputați din legislativul actual și să propun inițiativa legislativă care a fost lansată încă în anul 2019 de fracțiunea noastră privind alegerea procurorului general de popor. Candidaturile pot fi diferite, dar cel mai important lucru este ca anume locuitorii Republicii Moldova, anume oamenii noștri o să decide cine o să fie procuror general. Noi credem că doar așa această funcție și această instituție poate să devină una apolitică, așa cum ea trebuie să fie. Și din păcate, zilele acestea, noi asistăm la mai multe evenimente care totuși au tentă politică, nu juridică, după părerea noastră, sau cel puțin ea poate să fie interpretată așa. Ca să nu dăm posibilitatea pentru mai multe interpretări și ca deciziile în Procuratura Generală, ca și în alte domenii și în alte instituții, mai ales din justiție, că sunt luate de politicieni sau în interesele politice, trebuie în mod obligatoriu să luăm această decizie importantă pentru țara noastră. Cu toții înțelegem că scandalul creat în jurul suspenderii din funcție și ulterior reținerii procurorului general, domnul Stoianoglu, afectează grav imaginea Republicii Moldova pe plan intern și extern și sporește și mai multă neîncrederea în justiție și în procesele democratice. Indiferent din ce parte privești faptele, un lucru este cert. Alegerea și demiterea din funcția procurorului general a fost și rămâne un subiect extrem de sensibil și controversat. Și vor exista mereu motive de a pune la îndoială corectitudinea acestor procese. Atât timp cât factorul politic și puterea, în particular, vor avea un rol decisiv în acest sens, vor exista dubii și semne de îndoială față de independența și corectitudinea acestei instituții vitale pentru funcționarea statului de drept. Vrem să credem că suntem interesați cu toții, atât clasa politică, cât și societatea în ansamblu, ca procuratură, ca instituția cheie în efectuarea actului de justiție, să se ghideze exclusiv de buchia legii și să se subordoneze cetățenilor și statului de drept și nu politicienilor. Am ajuns într-un punct critic
în care trebuie să întreprindem măsuri ferme pentru restabilirea încrederii populației în această instituție. În caz contrar, orice reformă și orice efort în direcția dezvoltării și consolidării statului de drept vor fi privite cu scepticism și se vor solda cu eșec. Am văzut că toate mecanismele aplicate până acum în ceea ce privește desemnarea procurorului general, indiferent că vorbim despre concursuri publice sau vot politic, au lăsat în presă, în societate, că totul este o farsă și că procurorul general rămâne unealtă în mâinile grupurilor de interese și face justiție selectivă. Asta anulează din start orice efort în direcția separării puterilor în stat și încrederea că poate fi asigurată o justiție echitabilă și independentă. Noi, Partidul Politic Șor, am considerat mereu că atât timp cât politicienii vor fi lăsați să decide cine și cum trebuie să facă justiție în Republica Moldova, nu vom avea nici justiție, nici dreptate, nici încredere în statul de drept. Pentru că politicul este mereu tentat să folosească puterea în nume propriu, iar pentru asta va încerca mereu să-și subordoneze Procuratura Generală. Din păcate, și astăzi asistăm la o încercare evidentă de a influența politic ceea ce se întâmplă în domeniul Procuraturii și în domeniul Justiției. Iată de ce, pentru a rupe acest cerc vicios și pentru a le reda oamenilor încrederea în instituția Procuraturii, singura soluție corectă și eficientă este ca Procurorul General să nu mai fie ales de politicieni și de oamenii sistemului, ci direct de către toți cetățeni. Oamenii trebuie să aibă un cuvânt de spus atunci când se decide cine este cel care le va face dreptate și să poată participa direct la efectuarea actului justiției. Doar atunci ei o să fie siguri că deciziile luate sunt adevărate și nu sunt motivate politic. În plus, insistăm că la acest post se poate să candideze diferite candidaturi, așa cum deja am menționat. Și dar oamenii o să fie factorul decisiv care o să decidă cine va fi această persoană, în funcție cheie de stat în justiție. Procurorul general trebuie să se subordoneze cetățeanului și să depindă de votul lui, nu de cel parlamentului, guvernului, președinției, dacă vrem ca interesele cetățenilor să prevaleze în efectuarea actului de justiție. Practica alegerii directe a procurorului general și judecătorilor este aplicată în societăți foarte dezvoltate și și-a demonstrat eficiența în timp. Așa se face inclusiv în Statele Unite, care sunt considerate leagănul democrației și un etalon al statului de drept. Deci, inițiativa noastră are modelul cel mai, sau unul din cele mai bune. Noi am venit cu această inițiativă în anul 2019, cu îndemn ca mai multe fracțiuni și mai mulți deputați să o semneze, și putem să vă spunem că am acumulat 25 de semnături. Am reiterat poziția noastră și în anul 2020, iar acum în anul 2021 a fost înregistrată încă o inițiativă legislativă în acest sens, ca să fie creat un grup de lucru, o comisie specială, în care să participe toți deputați, toate fracțiunile, specialiști din domeniu și toți cei care vor să fie implicați în acest proces. Deci dăm posibilitatea ca fiecare fracțiune să-și expună părerea pe marginea acestui proiect de lege foarte important. Acum venim cu un îndemn și mai puternic pe fundalul evenimentelor, o să mă repet, ca procurorul general să fie ales de popor. Noi am discutat acest lucru cu mai mulți reprezentanți ai societății civile, cu oamenii din diferite localități. Toată lumea vrea să știe și să participe la alegerea procurorului general și să facă ordine în acest domeniu.
Anume din acest motiv, noi, fracțiunea Partidului Șor, venim astăzi în fața dumneavoastră și executăm ceea ce ne-a spus oamenii care ne-au delegat și nu doar pe noi în Parlament, ca să transmitem deputaților această idee, această inițiativă și faptul că poporul își dorește să aleagă procuror general. Noi vă mulțumim foarte mult pentru atenție și sperăm că toate fracțiunile și toți deputați va susține această inițiativă legislativă care o să ne aducă pe noi toți, pe Republica Moldova, pe justiția din țara noastră, pe o filă nouă și într-o eră nouă în istoria țării noastre și mai ales în justiția țării noastre. Vă mulțumesc! Salut, Albert, vă rog frumos o precizare despre învinuirile care au fost aduse domnul Stănoc. Printre aceste se regăsește și învinuirea în cazul semnării unui amendament în calitate de deputat președintele Comisiei Securitate. Dacă pe dumneavoastră, în calitate de actual deputat, ulegerează acest fapt și dacă vă așteptați la faptul că unii procurori vor verifica acțiunile deputaților anterioare și actuale? Pe mine mă îngrijorează, ca și pe fracțiunea noastră, tot ce se întâmplă în diferite domenii, inclusiv în zilele acestea, în domeniul justiției. Și ca să comentăm ceva, trebuie să analizăm foarte profund. Noi am spus de mai multe ori că putem să venim cu mai multe comentarii, cred că în situația aceasta, mai ales în situația noastră, a deputaților și a fracțiunii care a fost mereu presată de justiția moldovenească și de mai mulți oficiali de rang înalt și în justiție și în politică. Cu toții cunoaștem că în continuare sub presiunea justiției este liderul nostru, domnul Ilan Șor, dar și mai mulți colegi de ai noștri, dar noi cu doamna Apostolov la fel am simțit ce înseamnă deciziile politice. Totodată credem că votul deputatului și statutul deputatului nu trebuie să fie transformat într-o bâtă politică și tot ce noi vorbim, ce noi spunem și învinuirile care sunt aduse, cui n-ar fi, trebuie să fie analizate la rece și fără interesele politice. Așa că ceea ce ține de întrebare anume legată de domnul Stoianoglu, noi o să continuăm să ne abținem într-un fel de la comentarii ca să nu existe speculații pe seama conflictului de interese care așa și există. Ceea ce ține de alte subiecte, vreau să vă declar că Ilan Șor și fracțiunea noastră, noi nu ne temem de nimic. Dacă ceva o să fie verificat legat de activitatea noastră sau orice decizie sau careva acțiuni făcute, întreprinse de noi, noi suntem gata și lasă ele să fie verificate. Important că orice acțiune întreprinsă fie legată de noi, fie de alți deputați, fie de orice cetățean, să fie bazată pe anume fapte juridice, dar nu pe deciziile politice. Ceea ce noi am văzut deja de mai multe ori, 30 de ani la rând, show-uri și diferite presiuni pe baza aspectului dat. Anume din acest motiv, încă o dată, mă repet și chiar sunt onorată să ies cu această temă astăzi, că oamenii din țara noastră, poporul moldovenesc, trebuie să-și aleagă procuror general ca noi să fim siguri că el lucrează anume în interesele statului și locuitorilor noștri. Mersi foarte mult! O zi bună tuturor!